Ok, hai să vorbim puțin despre hateri. În primul rând, sunt șanse destul de mari ca tu, cel care privește acest videoclip, să nu mă cunoști în viața reală pe mine sau pe ceilalți creatori de conținut. Tu nu știi cât de nasoală e viața lor sau cât de roz e, nu știi prin ce trec în fiecare zi sau ce necazuri pot avea. Așa că, frate, cine dracu ești tu care stai pe un scaun să îi jignești fără niciun motiv? În al doilea rând, după ce privești un videoclip de 10 minute al unei persoane, nu poți să tragi o concluzie definitorie despre acea persoană. Pur și simplu nu poți. Sau, dacă o faci, ești un ipocrit, sincer. Am mai văzut alți idioți pe internet care, după ce privesc un video destul de reușit, ei tot vor să fie hateri, așa că ce fac? Ei se iau de înfățișarea ta. Pe bune, te iei de cineva care a muncit câteva ore la un videoclip și după îi spui ce față de prost ai, frate, sau câte coșuri ai pe față, sau ai fața nu știu cum, ești nu știu ce, faci nu știu cum, dar totuși ție ți-a plăcut videoclipul, dar ai vrut să fii hater. Pentru că așa ești tu. Și aici nu e vorba de acceptarea unor insulte, ci e vorba de niște cuvinte aruncate de niște oameni proști, fără logică. Singurul tip de hate ok, după părerea mea, este cel constructiv. Poate ești la început cu YouTube-ul și nu ți-a ieșit un video foarte, foarte reușit. Așa că vine cineva și îți comentează, bă, video a fost ok, dar ai putea să îmbunătățești calitatea video, să filmezi din alt unghi, să folosești altă lumină. Și nu pur și simplu să-l înjuri ca un idiot. Și sincer, credeți-mă că lucrurile astea mici, schimbă unghiul, schimbă lumina, ajută mult mai mult un YouTuber la început decât niște înjurături aruncate aiurea. Am mai văzut ceva în secțiunea de comentarii la videourile mele, ceva ce m-a amuzat, dar m-a și întristat în același timp. Comentarii de genul Muegami Forța Călinacio. Coaie, pe bune, ce s-a întâmplat? E vreun război? S-au împărțit YouTube în două tabere sau cum? Că nu înțeleg. Chiar nu puteți asocia un roast, adică un pamflet, care nu are nicio legătură cu realitatea, cu cearta între doi YouTuberi. Și dacă nu mă credeți, uitați ce a zis el. Ce fac eu este pamflet, satiră, comedie. Aceste conflicte pe care voi s-ar putea să credeți că le am cu o anumită persoană sunt ireale și chiar nu înțeleg cum se ajunge la ideea asta. De acord, poate că sunt mai, nu știu, agresiv în anumite situații, dar nu a fost nicio circumstanță în care eu, ca persoană, să mă leg direct și personal de cineva. E o linie fină și, dintr-un punct de vedere, înțeleg confuzia, însă critica mea este strict în legătură cu conținutul făcut de anumiți oameni, nu cu oamenii în sine. Nu e ca și cum eu vorbesc nasoale despre Gigel pentru că îl știu în realitate. Eu vorbesc nasoale despre modul în care Gigel se expune pe internet. De asta folosesc video proof și de obicei vorbesc strict despre secvența pe care o arăt anterior. Parana, frate, adică i-am scris și un comentariu în care i-a spus că am râs și am înțeles ideea videoclipului, iar el mi-a răspuns respectos că se bucură că nu am luat-o ca o insultă. Dacă nu mă credeți, uitați un screenshot chiar aici. Okay. Și normal că după comentariul meu s-au găsit alți idioți care au fost extrem de triggered și l-au luat la bani mărunți și pe Călin cu comentarii de genul: frate, cum poți să-l pupi în cur pe copilul ăsta? Prin acest video nu am vrut să mă victimizez, ci din contra să fiu obiectiv, să vorbesc în general despre hateri, chiar dacă poate nu a apărut așa, asta a fost intenția mea, să vă zic și vouă ce tipuri de oameni idioți există pe internet. Și țineți minte, dacă, să zicem, vouă vă place muzica lui Deliric și lui altul îi place muzica lui Justin Bieber, nu înseamnă că muzica lui Justin Bieber e de căcat, chiar dacă ție nu-ți place. Totuși e muncă și dacă nu vrei să o apreciezi, trebuie măcar să o respecti. Bun, cam asta și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like, să vedem cât de like-uri putem strânge. Eu am fost Gami, iar noi ne vom vedea data viitoare. Pa! Nu știu ăla care a strigat Muegar, dar la concert pe masă sprijinit de două gheabă, spart cu bani în plasă, bagă bun cu coaie grasă, ciorcea nu ploie. Bine cuvântat alături de legende în București, cu șatră, benzi, familia.